Hei dragilor, astăzi fac un haul cu tot ce mi-am luat eu din mall și vreau să încep cu acest pouch care l-am luat din Sinsei la 18 lei și mi se pare chiar un preț convenabil, mai ales că era printre ultimele. Și ce-mi place la el este că are aceste linioare și este roz și mai ales că este foarte încăpător. Eu am nevoie să fie încăpător. Următorul produs este o spumă de curățare a feței. L-am luat din Nala cu aromă de mușițel pentru ten normal la 200 de ml. Inițial eu voiam să-mi cumpăr unul cu aromă de portocale, ceva de genul, nu știu, mandarine, nu știu, ceva de genul. Dar am văzut că este pentru ten gras și eu n-am ten gras, l-am normal, așa că am zis să iau pe acesta. Nu știu, s-a părut un pic cam mult, 50 de lei, dar mi se pare că merită, pentru că eu de-abia aștept să-l încerc și mai ales că aveam nevoie de o spumă de curățare a tenului. În continuare, este un spray de păr cu stare de mare, dar el de fapt are aromă de grapefruit. Tot din Nala l-am luat, am 3 produse din Nala, acela de mai devreme, acesta și încă unul. Și este pentru toate tipurile de păr, în afară de părul gras, cred, nu sunt sigură, dar cred că este de toate tipurile de păr și este la 200 de ml, acesta costând 20 de lei. Iar cel de-al treilea produs din Nala este un gel de duș cu aromă de cireșe la 200 de ml. L-am mirosit și eu odată și mi-a plăcut foarte mult la 200 de ml și v-am zis, l-am mai mirosit și mi-a plăcut foarte mult, așa că am zis să-mi cumpăr și eu și a costat în jur de 20 de lei. Iar ultimul produs din acest haul este acest gloss din Douglas, care a costat 55 de lei. Cam atât. Pa!